un meci în care abordarea trebuie să fie de a lua cele trei puncte. Și noi și ei avem nevoie, cred că și noi și ei vom gândi, cel puțin așa din punctul meu de vedere, ne dorim foarte tare victoria, care e importantă. Cum am spus-o și aseară, o să mergem cu să jucăm jocul nostru, să fie ofensiv, să atacăm. Vedem cât de mult o să putem să o facem, pentru că asta e o echipă foarte bună, organizată bine, care și ei cred că la fel o să facă, așa că văzând lucrurile din punctul meu, cum le văd eu, o să iasă un meci foarte bun. Sper să, cu siguranță că se vor marca și goluri, cred. Așa că așteptăm lumea la stadion să vină și se bucure de un meci foarte bun. Știm că întâlnim o echipă bine organizată, care stă bine în teren. Am întâlnit-o în iarnă, e puternică, capabilă să te bată, pentru că are atât în atât, știe să atace cât și să apere. Are, chiar dacă deja a trecut o perioadă, sunt mai omogeni, arată, cred eu, fizic vor sta și mai bine față de meciul care au jucat cu noi. Și ca și noi și ei au nevoie de puncte și vom vedea care va ieși câștigător. Dar cred, ideea e că va ieși un meci foarte frumos. Cred eu, sper. În rest, Răducan, care are o problemă la genunchi, s-a accidentat în perioada asta de pauză, au venit băieții de la lot, până ne strângem, avem două zile, trei la dispoziție, dar toate sunt în regulă, așteptăm meciul și așteptăm să facem un meci mare. A plecat un jucător important, cel mai experimentat, ca vârstă. Da. Va conta mult pe acest final de campionat? Dacă conta, nu-i dădeam drum. Așa că era momentul lui, de asta a muncit, a venit la noi, a tras cât ne-a ajutat un an, doi ani aproape, un an jumate. Era într-o formă bună, a fost dorit și atunci era foarte bine din punctul lui de vedere, pentru el era foarte bine și v-am obișnuit și v-am spus, l-am întrebat dacă dorește și a dorit lucrul ăsta, e mulțumit și noi pe această cale îi mulțumim de tot ce a făcut pentru noi, cum ne-a ajutat, pentru că, da, în dreptate, jucătorul cel mai experimentat, cu cele mai multe meciuri la noi. Îi urăm baftă să aibă, cât să joace cât mai bine și să câștige cât mai mult. Față de asta, viitorul a avut jumătate de din lot plecat la naționale, la echipele naționale, măcar domnul Boteala a sponsorat. Ce rost are să vorbim? Noi ne, când pregătim meciul, interesul nostru este să-l câștigăm, interesul lor este să câștige, așa că nu, contează celelalte. Sunt detalii de antrenor, de cum trebuie să pregătim noi meciul. E un meci distant sau care e important pentru locul 4? Pentru noi toate meciurile din play-off sunt foarte frumoase, așa cum trei ani la rând au fost. Asta, acesta e al treilea, doi ani și acesta al treilea. Sunt frumoase, sunt puternice, sunt echipe valoroase. Nu există echipă să zicem, mai puțin valoroasă în play-off, au merite orice echipă care se află, merite foarte multe, așa că tratăm ca atare, chiar dacă ne place și am zis că mergem să atacăm, dar n-am zis ceva nou, de obicei noi asta facem, dar probabil acum o să fim și mai, ne dorim eu să fim și mai agresivi și o să facem totul ca să câștigăm. Așa că, în rest, nu intru în celelalte. E greu să ridicați moralul băieților care a fost la 19. Cum am zis aseară, la, e un moment. Viața e făcută din momente și din decizii.
A fost un moment care la început a părut extraordinar, avea o perspectivă extraordinară. Din păcate, cum e fotbalul sau și în viață, lucrurile se pot dărâma într-o clipă de neglijență. Ei sunt tineri, e un moment din viața lor. S-a terminat trist, dar asta nu înseamnă că ei au un drum înainte de făcut lung, greu, unde trebuie să muncească, unde trebuie să aibă ambiție, unde trebuie să sacrifice în continuare. Deci nu. Sunt prea tineri ca să... Și știți cum e, mai ales când ești tânăr și uiți repede, ei trebuie să uite și să meargă înainte, să motiveze și să fie puternici. Nu mă interesează. Nu. Serios. Deci nu... Nu am nici partipriuri, nici... Nu. Nu, nu. Cu cine? Cu de ce? Ce se... Nu, nu, nu. A, mă uit la meciuri, vă dați seama că eu mă uit. Nu. Mă uit așa, că din... Obiceiul meu să văd meciurile, majoritatea, și din play-off și din play-out. Urmăresc fotbal, așa că orice meci și încerc să-l văd. Fără discuții. După aceea, nu... Noi trebuie să vedem ce facem noi, cum jucăm, cum o facem, pentru că play-off-ul e frumos, e o perioadă de 2 luni, 3 luni, după aceea vine altă provocare și trebuie să fim atenți și trebuie să ne comportăm foarte bine. Apropo de jucătorii tineri, Naționala, 21 de ani, a fost un meci bun în fața campionii mondiale, da, diferența la cotații pe piață era uriașă. Se justifică această diferență? Englezii erau campioni mondiali. E un factor important. Adică câștigători sunt cei mai buni din lume. Dacă mai erau și ceilalți patru, probabil eram și mai buni și cred eu că cu toți suntem de acord că avem tineri care de perspectivă, care cred eu că pot face, dacă ei progresează zi de zi și lună de lună, an de an, vor progresa, vor ajunge fotbaliști foarte buni. E o generație bună și vom vedea ce se va întâmpla. Ei trebuie să producă rezultate, victorii, pentru că ele te aduc încredere, te aduc liniște și performanța te face să te simți puternic. Atunci, deocamdată noi încă suntem pe drumul de a construi, de a face anumite lucruri, nu putem să ne comparăm cu cei de afară. Dar asta nu înseamnă că noi suntem mai puțin valoroși. Da. Ne-am uitat și am stat ultima, la emisiunea care. Da. Așteptăm un film, așa, o carte. Nu știu, voi vedea. M-am zis. De asta se ocupă Chira, voi vedea. Ce înseamnă pentru România dacă n-am organizat european? De ce mă întrebați pe mine? Sunt alții care trebuie să... Eu să vorbesc de niște lucruri care nu am nici... Nu sunt responsabil, nu mă interesează. Nu pot face nimic decât să îmi dau doar o părere. Ce rost are să vorbesc? Întrebați-i pe cei care sunt acolo, care răspund, care trebuie să aibă această obligație, această responsabilitate, să vorbiți cu ei. Ei sunt măsură, nu noi din afară, să stăm să vorbim. Hai să începem să vorbim.